Nu știu cine e tipul ăsta, n-am auzit chestii, dar nu m-am uitat niciodată, nu știu ce s-a întâmplat, ce a făcut, cum a făcut. Am văzut multe clipuri, mulți youtuberi. Nu înțeleg ce e aici la mijloc. Ia. Ce s-a întâmplat cu youtuberul Nin? Acesta a postat un clip cu numele Îmi pare rău, v-am dezamăgit, în care vorbea cu... A postat Red? Hai să ne uităm la Red, că Red zice pe scurt, ia Red, tărie la Red. Ia. Zile un videoclip care este de-a dreptul disturbing, cel puțin pentru mine. Când l-am văzut nu mi-a venit să cred, frate. M-a întristat incredibil de tare, incredibil de tare. Și anume, omul, frate, vă povestesc pe scurt, omul are din păcate o situație mai nefavorabilă, să zic așa, și anume tatălui e decedat, locuiește cu mama lui care din păcate are schizofrenie și nu poate să facă curat în casă, trăiește într-un jeg incredibil de mare pe acolo prin casa respectivă, ceea ce e, bă, foarte trist dacă mă întrebați pe mine. Și bine și înțeles, maica sa, fiindcă are schizofrenie, este și abuzivă și anume îl amenința câteodată și cu cuțitul pe băiatul ăsta, ceea ce e oribil, frate, e oribil, sincer. Ca să vă mai zic niște informații. Punct. Unde e primăria, unde e poliția aici, în cazul ăsta? Punct. Unde e poliția, unde e primăria, unde sunt asistentele sociale? Punct. Unde este? Deci din momentul ăsta nu... Deci în momentul ăsta nu trebuie, deci nu mai trebuie discutați unde este, unde este. Păi mă uit în continuare, dar deja... Despre băiatul ăsta, tatălui era bețiv și la o beție de-a lui, bine și înțeles, mama lui s-a enervat și nu mai lua medicamentul care o vindeca și așa că taică s-a ajuns la spital, trebuia să fie amputat piciorul și în timp ce vorbea cu doctorul, mama lui zicea să lasă să moare și așa mai departe. Deci chestii foarte disturbing dacă mă întrebați pe mine, chestii pe care le-a spus și el pe live-ul ăsta. A făcut el mai de mult un videoclip sau un live în care a explicat toată situația. Bă, pe mine unul personal mă întristează. Și na, boala mentală a mamei lui s-a tot agravat și s-a agravat și aducea gunoaie în casă, nu făcea curat, nu lăsa nici pe el să facă curat și bine și înțeles avea și probleme cu banii, nu avea nici fondurile necesare ca să se mute sau să își ia o chirie și trebuia să aibă grijă și de mama lui. Băiatul ăsta are 19 ani, by the way, ca să vă zic așa. Și pe lângă chestia asta, părinții lui nici nu l-au lăsat să termine școala, el având numai 9 clase în loc de 12. În clasa 9 s-a lăsat de școală, ceea ce e mega, mega trist, frate, și îmi pare rău pentru băiatul ăsta ce i s-a întâmplat. Și am văzut videoclipuri, frate, pe internet făcute de alții înainte să fac și eu videoclipul ăsta. De când a început toată nebunia asta, am văzut videoclipuri făcute de alții pe internet și bine, se vede că sunt făcute de copii din ăștia, frate, din comunitate de Brawl Stars, care sunt copii, nu înțeleg ei gravitatea situației și așa mai departe, credeau că face chestia asta pentru views, niște aberații ce am auzit eu pe aici, niște aberații ce am auzit de la youtuberii ăștia de mai făcut videoclipuri despre cazul ăsta. În fine, băiatul ăsta a făcut un videoclip care se numește Îmi pare rău, v-am dezamăgit, momentan este pe privat și nu o să pun secvențe, găsim în videoclipurile altora secvențe din clipul ăsta, nu o să le pun aici pentru că el a zis că l-a pus pe privat, așa că dacă l-a pus pe privat, o să respect decizia și să nu-i bag în videoclipul ăsta, știi, secvențe din videoclipul lui, ăla care l-a pus pe privat. Dar vă zic doar atât că este destul de disturbing, este și un dialog cu maică sa aici în videoclipul ăsta în care spune că nu vreau să folosesc gen chiar cuvântul respectiv, dar vrea să-și dea disconnect, știi ce zic? Și după, din câte am înțeles, se duce și a făcut un live unde s-a dus pe o stâncă și, na, din fericire nu a făcut nimica rău și au venit niște tovarăși de-a lui și au vorbit cu el și așa mai departe și totul este ok acum din câte am înțeles, dar da, este foarte trist ce s-a întâmplat aici și au pus astăzi un videoclip care se numește Ce s-a întâmplat. Acum o oră a pus videoclipul ăsta, așa că vreau să ne uităm puțin la videoclipul ăsta să vedem despre ce este vorba. N-ați bine, am găsit la un nou episod de pe canal. În acest episod, din fericire, din câte vedeți voi, nu sunt mort. Sau poate din tristețea câteva persoane, nu sunt mort. N-am făcut alegerea de care a spus-o pentru că o să vă povestesc în acest video tot ce s-a întâmplat. Bă, frate, să încep videoclipul cu nu sunt mort, e crazy, frate. Crazy, din fericire nu sunt mort. Deci pe bune, chestia asta chiar a fost reală, n-am să vă mint. Chiar a fost reală și nu știu de ce unii chiar credeau chestia asta nu știu, pentru views. Bro, omul a arătat footage din casa unde stătea și cum arăta casa respectivă. Cum să crezi că chestia asta e făcută pentru atenție? Sunteți bolnavi cu capul? Aveți în față, literalmente, proof că totul e gen pe bune. Cum să crezi? Măcar o secundă. Foarte bine că au făcut chestia asta publică, pentru că din câte am înțeles, omul ăsta, de fiecare dată când suna la poliție sau așa mai departe, era luat la mișto și nici măcar nu se sesiza poliția. Suna la poliție, zicea dispeceratul că îi trimite un echipaj, nu îi trimitea niciun echipaj. La primărie la fel, aia nu l-ajutau cu nimica. Ceea ce e foarte, foarte trist. Și dacă au făcut chestia asta publică, din câte am înțeles, chiar o atras un semnal de alarmă în legătură cu tot cazul ăsta. Pentru că o să vă povestesc în acest video tot ce s-a întâmplat în aceste zile în care n-am postat și n-am dat niciun
semn de viață, să spun așa, și o să vă spun ce o să fac pe viitor, pentru că am un plan, să spun așa, și deci nu o să fiu cel mai activ. Dar hai să începem direct cu videoclipul chiar acum. Mă vedeți în momentul de față, încă îs în casă, să spun așa, asta să mă întorc aici să fie lumina din față. Numai că hai să începem direct cu povestea. Când am fost acolo și am făcut acel live, să spun așa, au venit niște foști colegi care eu nu-i consideram, să spun așa, prieteni, pentru că până la urmă, dacă nu mai am fost colegi, eu am crezut că în mintea mea gata, se duce pe China, se duce tot. Dar le mulțumesc pe calea asta că au venit acolo, au vorbit cu mine, m-au ținut de vorbă, mi-au explicat mai multe lucruri, să spun așa, m-au salvat pentru că eram extrem de aproape. Deci, era și ploaia acolo, mă duruși piciorul când am coborât, era, pe scurt, m-au salvat niște colegi, să spun asta, niște colegi care eu nu mai credeam că sunt prieteni, pentru că teoretic, dacă știți, n-am apucat să termin școala, dar aparent asta vreau să-mi demonstrez ei că suntem prieteni, chiar dacă nu mai am fost la școală, să spun asta cu ei. Le mulțumesc enorm de mult, o să le spun și numele aici, Vlad, îi Răzvan, îi Casian și îi Tavi. Da, deci după cum ați auzit, l-au salvat niște prieteni de-a lui, frate, care s-au dus acolo să vorbească cu el. Bravo lor, mă, frate, bravo lor, neironic, bravo lor că au făcut chestia asta. Da, mă, e dezastru. Nu știu, mie mi se pare ireal, frate, ești nebun că sunt oameni care ajung în cazuri de genul, în situații de genul și nimeni nu-i bagă în seamă. Știi ce zic? Autoritățile. Păi noi pentru ce plătim taxe, bă, frate, ești nebun ca să-și bată ăștia joc de noi? Mi se pare ireal, sincer. Gândiți-vă dacă ați avea o problemă și ați avea nevoie, să zicem, de poliție sau de autorități. Bineînțeles, suni și fac mișto, te iau la mișto, ești nebun. Și ăsta e un caz real care... De unde e băiatul chat? Efectiv, cu proof, cu tot ce vrei tu, e un caz real din toate punctele de vedere. Am reușit acolo să nu fac acel lucru, să nu fac această decizie. Am petrecut niște timp cu ei, să spun asta, am mers, am mâncat, am mai vorbit, am vorbit și despre școală, am vorbit mai multe lucruri și mi-au explicat și ei să spun că viața nu e un lucru rău și m-au ajutat practic moral, să spun așa, m-au ajutat moral. Ziua următoare am mai stat, să spun așa, n-am mai făcut nimic. Înainte, când fix în ziua în care au venit colegii, am sunat la 112. Bă, caritabil nu pleacă, că e situația care este. V-am explicat, gen, deocamdată știți cum nu, am chemat din nou ambulanța. Cei care v-am explicat așa, adică nu trebuie să mai... Poliția, am spus că mai încerc încă o dată să o ducă pe mama, pentru că vă știți deja povestea, vă pot arăta ce avem aici, ce încerc în momentul ăsta de față, o să vedeți imediat că încerc să fac curat, pentru că o să vedeți că mama în momentul ăsta nu mai e aici. Deci, continuând, am sunat la 112, din nou am chemat poliția, ambulanța, nu a venit poliția, deci doar poliția a putea face ceva în cazul ăsta, au venit doar ambulanță, doar că de data asta sunt martori acei 4 băieți care au venit să mă ajuche, să spun așa, că au auzit când au ajuns aici ambulanța că nu-i poate face nimic lui mama. Deci cumva de data asta, în prima zi în care am vrut să fac acel lucru, nu s-a întâmplat nimic, am sunat la poliție, am sunat la ambulanță, au venit doar ambulanța, poliția nu m-a trimis, deci practic să spun așa, am fost mințit de dispecerat, deși era și poliția pe apel, au spus că vine și poliția un echipaj, nu a venit nicio poliție, care s-a întâmplat duminică când am făcut acel live. Deci, în primul rând, mințit de dispecerat din nou. Dar trecem mai departe, că să spun așa că s-au făcut niște lucruri mult mai ok. Da, după cum ați auzit, o zis și el. Mințit de dispecerat, te zice că vine un echipaj, nu mai vine nimeni. Frumos, foarte bine. Își fac polițaiește treaba dacă e. Și din videoclipul ăsta, sincer, m-am uitat la tot videoclipul, oricum omul pare că are speranță și că vrea să facă treburile bune și că o trecut peste momentul ăla în care voia să facă chestia respectivă și thank God că nu a făcut-o și bine că au fost oamenii ăia acolo. Bă, dacă aveți nevoie și aveți nevoie de ajutor să vorbiți cu cineva. Vorbiți cu cineva, vă rog din tot sufletul, o să fie bine. Trust me, o să fie bine. Pe bune vorbesc. Uite, băiatul a fost și la primărie și a pus aici footage când a fost la primărie să încerce să rezolve ceva în legătură cu casa respectivă, să încerce să rezolve ceva în legătură cu cazul ăsta și aici este și conversația dintre el și secretarii de la primărie. Așa. Și asta nu știu ce a studiat vreți. Mi s-a spus că ar trebui la primărie, de la poliție. Dar ce are... Tu ești major. Da. Dar de ce nu faci sesizare la poliție? Păi poliția mi-a spus că nu poate face nimic. Dar de ce nu poate face nimic? Nu Ce-i bolnavă ea? Da. Cum mă cheamă pe domnul la poliție? A spus că el n-are ce face și abia m-am plâns, abia o dus la spitalul Sasu ieri, pe ea. Și legat că ascunde casă, a spus să se vină la primărie, pe e caz social sau ceva în genul. Dar ea unde e, maică ta? La spitalul Sasu, dus ieri, că am făcut cumva cu ei, cu poliția și ambulanță. No, bun. No, deci dacă e internat atunci nu avem ce face până când o externează, să vedem. De ce? Dar ce să facem noi? Dar nu e legat de ea, e de casă legat. Nu de așa, și ce să face legat de casă? Să veniți măcar să vedeți cum e acolo. Adică pe viitor măcar să știe, să nu mai să lase așa, să nu fie uitat de lume pe acolo. Păi nu uita de lume, dar e vorba despre casa voastră. Dar nu știu pe țin contracta aia, dacă tati a murit, că teoretic era pe tati. Da. Știți că a murit, o picat pe aia contractul sau cum? Dacă ea nu a fost la primărie, nu o să la nimic, nu știu ce. Pe aia nu știu cui, dacă e mai cuiva acolo, aia eu spun.
Păi sunteți urmașii lui, cum nu? E complicat tot aici. Păi e foarte complicat. Dacă poliția mi-a spus să vin aici, că ei nu-i de competența lor să ocupe ei, nici măcar de ea, nu vreau să duc la spital, că tot nu era după ei, o spus că tot aici la primărie. Mamă, și în caz de cineva are schizofrenie, iar cel care... Liniștiți-vă puțin că mă sună Moni Calling. Ia stați puțin, Răspund sau nu răspund? Răspund sau nu răspund? Cam așa stă treaba. Moni Calling. Beiușanu donated 10 euros. E trist când vezi ca un copil trebuie să se maturizeze mai repede decât e necesar. Cum e cu legislația asta română, cu birocrația asta, dacă taică-su era casa lui, iar maică-sa are schizofrenie? Mamă, cât de fucked up e. Cum trăiești tu? Ce faci? Cum faci? Ce faci? Cum faci? Trebuie să vin să spun și legată de ea, ca și cum primăria și ei măsuri ca să ducă la spital, nu poliție. Păi, dar mi-a spus că am sunat abuziv la poliție pentru a duce pe aia, chit că ea era... Scuze. Cred că ea era agresivă, au spus că a fi sunat abuziv ca să ducă pe aia la spital, că nu se ocupă ei cu și primăria. Păi dar trebuie să ai sunat la 112? Da. Nu, și dacă vine 112 trebuie să se ocupe de caz. Ce are primăria cu... Păi aia mi-a spus domn polițist că ei nu se ocupă de așa ceva. Nimeni nu se ocupă cu nimic, atunci pentru ce poliția? Păi aia m-am întrebat și eu, l-am întrebat. Să trăiți, domnul avocat. Am și o întrebare pentru dumneavoastră, că poate puteți să răspundeți. Deci, vă prezint o situație într-un caz. Dacă părintele care era proprietar, gen, părintele a murit, a rămas decât mama lui și copilul, care mama lui are schizofrenie, dar copilul este major, ce se poate face în cazul ăsta? Deci, cine era proprietar? Deci era bărbatul care a murit, tatăl copilului, care a murit și a rămas decât mama. Moștenește doar copilul. Nu și mama. Am înțeles, dar trebuie urmat niște pași, mă gândesc. Nu, nimic absolut. Se merge la notar cu 2 martori și copilul moștenește tot. Am înțeles. Atât am vrut să vă întreb. Vă mulțumesc mult din suflet. Cu cea mai mare plăcere. Unde ultimul domiciliu al defunctului, unde a fost? Asta nu știu, nu cunosc. M-am uitat acum pe internet și am vrut să vă întreb pe dumneavoastră, că cu siguranță. Trebuie mers în zona de unde a aparținut cu ultimul domiciliu. Dacă a fost pe Ilfov, la notar din Ilfov, pe București, la orice notar din București. Da. Dar mama n-are nicio treabă, copilul moștenește tot. Am înțeles. Mulțumesc mult din suflet. Zi cât mai frumoasă, sănătate. Dar domn polițist, atunci pentru ce? Cu cine? La cine să apelezi dacă dumneavoastră încheți ca spun de ăsta legal, care are fuchiare mai mari, să spun? Noi ca și caz social v-am dat locuință. Mamă, dezastru, frate, ești nebun, să vină poliția, frate, și să zică că du-te altundeva și te duci altundeva și ce aia să zică că trebuia poliția să se ocupe de chestia asta și tu ce faci în situația asta? Ce dracu faci? Mai ales când ești un copil, frate, ești nebun. Dezastru ce se întâmplă. Și noroc cu oamenii și cu Cipiro, frate, pentru că au pus Cipiro și au făcut TikTok-uri în legătură cu chestia asta și lumea au dat mail-uri la primărie și așa mai departe și au fost băgat în seamă băiatul ăsta. Deci Cipiro, Big W pentru tot ce a făcut pentru băiatul ăsta, sincer. Și casa arată oribil, frate, încă și sper să reușească băiatul ăsta, frate, ești nebun, să o pună pe picioare, să renoveze puțin casa asta, că nu e ok să stai așa, astea nu sunt condiții de trăit, știi ce zic? Deci uitați, ăsta e cumva colțul meu, cu lucruri chiar bune, să spun așa, în care, vedeți, am călțelele, am 2 tricouri, mai am asta de la Stumble, care am primit rețele, niște jucării, deci ca și cum astea sunt lucruri bune pe care am eu aici în colțul ăsta, să zic am eu, că în rest alții nu mai au. Și uitați aici și calculatorul în momentul ăsta, din găchel vedeți. Deci asta am vrut să vă spun, că vedeți că nu sunt o persoană care să stea neapărat eu ție a meu și ce știu că pot ține cât de cât curat, țin curat, dar n-am putut ține curat, ia uitați. Deci uitați, am încercat să fac curat, hai acum să trecem la update de status, să spun așa. Am reușit cumva să facem curat, nu neapărat singur, că vă spun sincer că n-am făcut doar eu curat, ca să ceva. Încă știu că e mizerie, mai trebuie mult de muncii ca să reușesc să fac ceva să fie bine. Deci uitați pe ce dormea ea. Cam până aici zic eu că dormea. Nu știu dacă vă pot arăta, dar cam până aici avea ea lucruri pe care dormea, să spun așa. Deci avea încă o salteaua, dar din gunoaie, din lucruri degeaba, să spun așa, lucruri nefolositoare, lucruri deloc bune. Și nu știu cum să vă spun, dar dormea pe gunoi, efectiv.
Bă, de tratament, nu știu ce, că nu cunosc, e ceva, n-ai cum, ești nebun, aici trebuie ajutată de stat dacă mai că să e bolnavă și copilul ăsta, ce face copilul ăsta până la urmă? Nu știu ce trebuie făcut în situația asta. În primul rând, mama trebuie ajutată, după aia copilul cu casa asta, că nu trebuie lăsați așa. Nu înțeleg ce trebuie făcut aici, dar aici totul trebuie să plece de la primărie, de la... Efectiv. Acum ce doresc să fac mai departe este, din câte ați văzut, să fac curat, să fac cumva niște reparații pe care le pot. Vreau să vă arăt aici pe jos, de fapt, și la covor. Deci covorul în momentul de față, să spun așa, s-a uscat cât de cât, dar tot trebuie aruncat. Încă e motov, deci încă e motov, dar trebuie aruncat, trebuie să iau o soluție de antimuțegai, pentru că ar muțegăi betonul de sub ăsta, că noi stăm într-un apartament practic la un bloc, de câte vegheți acolo pe geam. Deci nu stăm la casă, să credeți că stăm la casă, stăm într-un apartament, garsonieră, nu apartament, că o să vă arăt imediat de încolo. Deci aici trebuie să repar, în primul rând, bateria de la ghiuvetă. Trebuie să repar aici cablul ăsta pe care iese apa acolo rupt. Nu știu dacă se vede acolo că e rupt, dar e pe lângă că e rupt, e și spart el deja. Trebuie acolo să schimb robineții, pentru că s-au ruginit acolo de veghezi la ceas. Trebuie să schimb robineții complet. Cred că trebuie să cu cablu. Pe lângă asta trebuie să mai fac aici curat. În camera asta, să spun, în intrare. Deci uitați că sunt aici zale. Zale. Deci asta e un fel de bucătărie, să spun asta, în care avem noi. Pare că și fumează mai că s-a îngro. Aici de asemenea un baia, care la fel de zale, care 90-80% de lucruri trebuie aruncate neapărat. Aici sunt numai de astea de servețele goale, deci numai de servețele goale, nu știu de ce le ține, dar le ține. Mergem înapoi dincolo. Să spun asta, ar mai fi cam 60% să fac curat din cât a fost în atât de rău. Mamă, 60%, dacă așa arată 60%, bro, îngeale, bă. Dezastru ce s-a întâmplat, frate, ești nebun în legătură cu chestia asta și mă bucur pentru băiatul ăsta că au reușit până la urmă, gen, să facă ceva în legătură cu chestia asta și mă bucur din tot sufletul că nu s-a întâmplat ceva mult mai rău și bravo. Stai mă puțin cu visul la cheie, bă, odihniți-vă mintea puțin. Prima dată trebuie făcută succesiunea să vină pe poate nici nu e garsoniera lor, poate prea vă aruncați așa înainte, lucrurile se fac cu cap, cu visuri la cheie, cu nebunii, vin visul la cheie și filmează mâine la el acolo. Ăia au un moment în care filmează, probabil în toamnă, probabil, bă. Bravo la băieții aia care s-au dus să vorbească cu el și la Cipi că au viralizat toată treaba asta. Și știi cui nu-i bravo? Ălora care au făcut videoclip în legătură cu chestia asta și au zis cum au făcut el views pe Brawl Stars, pe short-uri, nu știu ce dracu. Deci ce legătură are, mă, frate, ești nebun într-un caz de sunteți proști, sunteți bolnavi, zici voi. Nu e ideea asta cu visul la cheie, dar ce faci dacă se filmează peste 3 luni de zile? Astea vreți, ești nebun să-l trageți pe omul ăsta în jos, că vezi, doamne, a făcut el un short făcut, inspirat de la altcineva din străinătate. Am văzut cineva care a zis, bă, sunteți bolnavi, psihici, mă. Îmi pare rău, sincer, că băiatul ăsta a ajuns în situația asta, dar mă bucur, vedeți, mă bucur, bă, frate, ești nebun că s-a viralizat toată treaba asta și că a ajuns omul ăsta, știi, să aibă parte de ajutorul necesar și sper că în continuare poliția să facă ceva dacă mai are nevoie și să se sesizeze în sfârșit măcar pentru toată treaba asta. O să vă las bine și înțeles în descriere toate. Ce poți face altceva între lume ca tine, nu mai face nimeni caritabil? Dacă nu fac caritabil și de lumea de mine, vi se pare normal? Vi se pare normal? Toate revolutul lui, dacă vreți să ajutați, o să ajut și eu bine. Când ajut oamenii, mâncați-și gura ta și după aia îmi fac ea clipuri, că eu le iau banii înapoi? Fac ea pe TikTok clipuri, că le iau banii înapoi la oameni? Cum e, mă? De fac, mă duc, îi dau la omul la postat, deci pare de lumea de mine și el îmi face TikTok, că i-am luat banii înapoi. Că am făcut pentru vizionari, cum ar fi. Bine și înțeles. Și linkul de la PayPal, dacă vreți, așa aveți în descriere. QR code-ul o să-l pun pe ecran acum. Dacă puteți, cât de puțin, bineînțeles, ajută. Dacă nu, intrați pe canalul lui. Voi credeți că eu acum stau cu mâinile sus și nu o să-l ajut pe băiatul ăsta? Lăsați-mă că știu eu ce e de făcut. Trebuie vorbiți, vreau să vorbesc cu Frank, cu Cipi, să văd ce se întâmplă. Hai să vedem dacă face caritabil, pentru ce face caritabil. Cum ajutăm, pentru ce strângem bani. Nu fac așa, mă arunc înainte, strâng bani acum. Pentru ce strâng bani? Stai să vorbesc, să vedem. E casa lor, nu e casa lor. Bă, o să vedem, stați un pic. Și uitați-vă la răbdare. Aveți răbdare. Videoclipul ăsta cap-coadă, fără adblock, ca să primească monetizare, pentru că, na, vă dați seama că are nevoie de bani acum ca să-și renoveze casa și așa mai departe. Am niște bani care mi-au mai rămas, îmi iau o mașină, mai rămâne niște bani, dau și o bănuță aia. Aveți răbdare. Trăiască, bineînțeles. Și da, bă, repede, imogen faia și după aia nu ați morți în pulă. Dacă îi trec peste subiectul ăsta, vine și mă jură pe cea și mi-a morți în pulă.
Îți doresc numai binele, te-am mai văzut câteodată pe chat, pe live-urile mele și mă bucur foarte tare că ai reușit să faci ceva în legătură cu chestia asta și sper că în viitor apropiat să reușești să faci și cu apartamentul și așa mai departe și să fie totul bine și să te ții de YouTube, bine și înțeles. Eu am fost Red, nu uitați încă o dată în descriere, aveți tot ce trebuie, ne auzim video următor. Peace! Prima dată trebuie vorbi la sursă, trebuie vorbi nu cu Cipi, nu cu ăla, nu cu ăla, cu el, cu băiatul respectiv. Că de acolo pleacă ajutorul. Nu vorbesc până Cipi, să-l ajut până Cipi, până cu tare, când pe care, până care, trebuie vorbi cu băiatul. Da? Trebuie să ajung la băiat, trebuie să ajung la sursă. De ce ai nevoie? Păi am nevoie să se facă curat, am nevoie de aia, am nevoie de aia, am nevoie de aia. Am nevoie de aia, am nevoie de aia. Hai să vedem, a cui e casa, cui e casa? Ce trebuie la casă, ce trebuie la cutare, ce nu știu ce. Înțelegeți? Și asta o să mă ocup eu offline. Răbdare. Ideea e că și cunosc niște oameni până Oradea. Cunosc niște oameni până Oradea și dacă e nevoie să mă bazez prin oamenii ăia din Oradea de acolo. Să vedem cum facem. Prima dată trebuie rezolvat acolo cu, nu știu, vrea să stea în altă parte, vrea să cutare, trebuie să vedem de ce are nevoie, el trebuie să spună de ce are nevoie. Am nevoie de haine, am nevoie de mâncare, am nevoie undeva unde să stau în altă parte. Trebuie să ne spunem ce are nevoie ca să putem să-l ajutăm. Că avem, putem să-l ajutăm. L-am făcut acum ultima oară caritabilul pentru oamenii ăștia, fraților. E unul care mă jură peste tot pe unde mă prinde. Deci, efectiv, am făcut podcast la Gojira, m-am jurat acolo. Am făcut, bă, prin toate clipurile unde apare, mi-a morți în pulă cu aia. Că de ce, vezi, Doamne, că nu era acolo unde stăteau ei, nu era garsoniera lor, de ce am strâns bani pentru ei? Pentru copiii ăia, frate. Le-am plătit chiria pe 3 ani, pe 4 ani, le-am dat bani, Eu nu înțeleg, bă, coaie, bă, de unde e atâția idioți, bă, de unde e idioții ăștia, bă? Că de ce am făcut eu, că am făcut, bă, eu nu mi-am tras niciun leu niciodată de nimic, eu nu mi-am tras, bă, ascultați-mă, eu nu mi-am tras niciun leu, din niciun caritabil, niciodată. Niciun leu. Ana a fost să vină anul ăsta peste mine și eu trebuie să plătesc pentru toate caritabile pentru care am făcut. Eu trebuie să plătesc bani pentru alea. Eu plătesc pentru alea. Eu n-am cum că eu să arăt și la ANAF extrasul de cont toate lucrurile alea, să le arăt că-s caritabile. Eu n-am cum să fur bani. Nu am cum. Băiat, tu ai numărul lui băiatul ăsta, mă? Al cui? La Alunin, băiatul ăsta. Da. Dă-mi și pe mesaj, te rog. Bine. Salut, salut! Salut. Imogen sunt, vezi că sunt pe live în primul rând, te anunț. Salut, brother, Imogen. Spune-mi și mie, real, în momentul ăsta, tu de ce ai avea nevoie? Păi în momentul ăsta, fix în momentul ăsta, că de un transport până va să duc gunoaiele, că aș fost de grămadă de sat. Dacă îi trimit poză. Deci transport pentru gunoaie îți trebuie în momentul ăsta. Da, am vorbit cu primăria au spus că nu mă poate ajuta numai din 4 săptămâni, să se vină salubri, ducă 2-3 saci, dar eu am mai în momentul ăsta cred că sunt 10 saci, plin. Deci ai foarte mult saci acolo, de cragul noi. Da, că am scos aproape, că am să zic 80% am scos de în casă. Dar sunt afară și trebuie să le care cineva. De cărată nu, că e lângă cămară, ca și cum că aici, la sat, cum eu stau la sat, avem cămară, ca și cum. Bun, cum facem cu casa? Cu casa, cum facem? A fost pe numele lui taică tu, a fost pe... Da, pe numele lui taică a fost, da, eu mă întrebat la primărie, dacă tati a murit. Nu știu, dacă poate pica direct pe mami, nu știu. Din cât am înțeles, eu am sunat un avocat și mi-a spus că prin succesiune ar trebui să-ți revină ție casa, pentru că mama ta e bolnavă. Așa mi-a spus un avocat, acum nu știu 100%. Dar așa mi-a spus, chiar acum am sunat că mă uitam la clip, mă uitam la Red și mi-a zis că prin succesiune casa ar trebui să-ți revină ție cumva, știi? Domnul de la primărie, nu știu dacă e ca la video sau nu, domnul de la primărie m-a spus că ți-ar ajunge pe ea, nu pe mine. Pe mami, ca și cum. Păi da, mama ta cumva nu este în... Știu că n-are ca și cum discernământ sau cum să spun. N-are discernământ, că nu gândește limpede, săraca e bolnavă. Asta spus eu că te iei. Și asta am spus și când o vin cu ambulanță, că de ce îi cere ei acordul dacă duci la spital sau nu, cât timp ea n-are discernământ. Am încercat să vă propun să ducă. Dar că
pot semnez eu pentru ea, și nu mă lăsa să semnez, că ți copiii zici că n-am voie. Bun, odată cu gunoi, după aceea ce mai ai avea nevoie tu așa? Am în momentul ăsta, nu știu, că aș cum stă la casă, mă gândesc de renovat cumva. Să renovezi casa. În mare parte ar fi ca și cum la acolo, la robinet și la instalația de apă, la geamuri că sparghe cât de cât. Cred că de vopsit sau nu știu cum să spune. Bă, dar casa ce cert e a voastră, că asta pe mine mă interesează că la bază să fie casa voastră, știi? Adică asta mă interesează pe mine, ca să plecăm să facem acolo cum trebuie, știi? Adică vorbesc și eu cu colegi youtuber, asta ne strânge bani și reparăm casa, ghiuveta, ce trebuie pe acolo, tot acoperit ce trebuie. Deci, practic, e bloc social, că na, asta nu cred că am uitat să spun pe YouTube, e bloc social, practic, nu e bloc de chirii, să spun asta. Adică cumva, cred că dacă îți dă bloc social aici, îți dă pe numele tău, dar dă pe chirii, să spun asta. Deci 100 de lei pe lună, să spun. Deci, asta e că nu e neapărat completa noastră, ca și cum proprietari, sau cum să spun. Mai mă aud? Da, te aud, mă gândeam. Hai să rezolvăm prima dată cu gunoiul. Hai că o să sun eu pe cineva din Oradea. Îl pun în temă să vedem cum... Deci tu ai zis că vor să vină peste o săptămână sau când? Deci, teoretic, aici vine în fiecare joi, pe săptămână, o tură ca și cum de salubri cu mașina aia de cu noi. De-aia mi-a spus că nu le poate duce pe tăche deodată, ca și cum ar fi în fiecare săptămână cât e 3-4 sat, cât pot fi. E pe metru cub sau cum o calcula domnul ăla de acolo. De asta că nu am unde să le pun, că nici cămară nu e atât de mare. Dacă vrei îți dau poză, ți-am spus, tu vezi cam cât e gunoi pe lângă cămară. Nu e nevoie, pe ce? lângă cămară mai există mizeria de tot de ea. Care sunt mai voluminoase, să spun asta. Am uitat în cămară, am văzut un căruț de copii care e destul de rupt, am mai văzut ceva gânduri, adică text pastile. Am înțeles. Hai să încerc să te ajut cu curățenia acum, cât pot de repede și după aia vorbim pe parcurs de celelalte chestii, da? Bine. Bine, hai grijă de tine, te pup cu drag, te pup. Și mai, în afară de ăsta mai ai? Mamă, mâncați-a și pula ta, Doamne. În afară de ăsta mai ai gunoi? De asta zic și mulți mă presați de spate. Fă aia. Nu poți să faci 500 de lucruri odată, chat. N-ai cum. Nu mi se văd pozele aici decât pe telefon. Să înțeleg. Arată-mi și poza din casă. Ca să trimit și eu pozele astea mai departe. Da. Să trimit și eu pozele astea mai departe. Ca să știu. Uite, deja mi-a cerut. Dăm poze și adresa. Arată-mi și din casă. Că uite, cred că se rezolvă chiar azi. Ia dă-mi. Gen... Uite așa. Saci odată și mai o pus. Aici erau mai puțini. Dar unde ai pus aici? Sunt în curte sau unde sunt saci ăștia? Pară măricei. A, nu mai e mult în casă, mă. A, ai făcut curat. Foarte, da. În casă ce mai e? Mai e un sac. Băi, ăștia care sunteți și voi mai majori din Oradea. Ăștia care sunteți în Oradea. Dați și mie niște mesaje pe Instagram, strângeți-vă și voi 2, 3, 4 persoane, trimiți și eu acolo mașina și mergeți și voi și încărcați acolo gunoiul la mâncava și gura voastră care aveți timp liber, că eu nu pot să plec de aici din București acum. Hai, 4 oameni, 5 oameni acolo care aveți acum timp mâncava și gura voastră. Dați mesaj pe Instagram, bam, vă duceți și voi acolo și ajutăm toți împreună mâncava și gura voastră. Eu plătesc acolo, plătesc aia să care... Câteva persoane din Oradea. La modul serios, fără caterincă, fără din alea, că frumos, pam. 4-5 persoane, o mașină, 2 mașini. Mai e să chemăm pe cineva care chiar se ocupă cu gunoaie cu astea. Că dacă chemăm noi oameni de la noi și punem să ducă seara, ia gunoaiele astea și le aruncă în altă parte și face mai rău decât am făcut acum. Nici la pușcărie, direct. Oradea a strâns, să mură de nocaut. Oradea a strâns gunoi. Să mură de nocaut. Bună ziua! Domnul Adrian? Avem și noi aici transport, orice marfă, ieftin, mutări, molos, golim apartamente. Avem un anunț dumneavoastră pe OLX. Deci am și eu un băiat care are probleme din Șunculuș, e departe de Oradea Șunculuș. Deci
aveți număr de WhatsApp pe numărul acesta de telefon? Deci vă trimit poze cu ce trebuie luat de acolo, absolut tot. Și ce trebuie cărat și îmi spune și mie cât costă. Dacă astăzi se poate sau e prea devreme astăzi? Deci avem, hai să vă spun, este un băiat care mama lui are schizofrenie și este o situație mai delicată și are foarte mult gunoi, care l-a scos în curte și trebuie luat gunoiul de acolo, pentru că nu vine nimeni să-l ia. Și de asta am sunat la dumneavoastră să ne ajutați și plătim, bineînțeles. Vă dau poze și îmi spuneți cât trebuie să vă plătesc, tot ce trebuie, da? Bun. Eu plătesc. Super, super, super. Sănătate multă, domnul. Acum ați trimit pe cap ăștia, băi. Stai așa puțin. Hai că poate le dau bani și mi-a ăștia banii să moară mama dacă te mint. Fii atent, Nin, cum facem. Nin, fii atent. Îți trimiți ție banii, Nin, și îi dai tu. Că dacă ca să-i dai tu când ajunge el acolo, ai Revolut ceva, Nin? Ai Revolut sau ceva? Ca să-mi zică cât costă, îți trimiți ție banii și ca să plătești tu. Că dacă îi plătesc eu acum, poate nu mai vin. Perfect, gata, e perfect, gata, e perfect. Undeva la 1500 de lei ar costa tot transport manipulat și plătit la groapa de gunoi. Să trimite banii, da? Bun, să trimite bani. Este perfect, domnul Adrian. Cam mult. Trebuie să plătească la groapa de gunoi, trebuie să care, trebuie să alea. Bă, coaie, sunt 60 de kilometri, până vine aia, până scară, până duce la groapa de gunoi, până aia, voi credeți că e 200 de lei totul? Voi credeți că... Unde trăiți, bă, mâncavați gura voastră? Doamne, ferească-se Dumnezeu. Băi, vă dați cu părerea prost rău de tot, bă, sunteți prost rău. Bă, cred că vă iau la bloc direct de tot, să moară aia, de acum chiar că vă iau la bloc. Să plătește și groapa, să plătesc toate alea, cred că vă iau. Cred că vă iau direct la bloc, tată. Dacă au persoanele de acolo banii cash, putem merge. Bă, tu ai mai scos bani după Revolut? Poți să scoți 15 milioane? Da, e aici la TEC. Deci e aici un TEC de ăsta banc, care are ATM-ul și poți scoate. Mi se pare că am la Revolut planul ăla de 20 de lei, care nu mi-a taxă, cred. 15.000 de lei. 1500, nu? Nu știu. Dăm... Dar dacă ea, mai am eu cu niște bani, deci aia nu-i bani. Dacă ea taxă, nu-i mai. Hai, las că-ți trimite 15 milioane. Cum avea Revolutul? Nin 16. Nu mai dă mesaj că îți dau copy-paste, că sunt prost rău de tot să nu trimit la altul. Stai că scriu pe Instagram. Hai că acum aveam, așa, stai că schimb banii și ți trimit. Am trimis acolo, deci IN 16. Acum aveți am. Mi-ai dat pe Instagram sau unde mi-ai dat? Da, pe Instagram. Super. Sper să n-ai limită. Stai că mă uitam unii și spun. Ar fi bine să n-ai limită, că trimitem oamenii degeaba. Limită de retragere n-am, deci poți scoate cât vreau să mă Super atunci. Las că ne-a plătit chinezii aia și dăm de la chinezii. Așa. Să schimbe euro în ron. Să-mi trimiți adresa exactă, că acum... O secundă. Acum o dau. Ia, vezi, ai primit banii? Da. Bun. Da. Mamă, instant. Așa. Bun. Dacă vrei să fi poză. Dracu, ce ai, mă? Pe cazul, dar băgăi că poate știu acolo, poză ca tău. Așa, acum dăm locația exact, mi-ai dat-o pe Instagram. Așa, perfect. Da. Dacă e numărul, dacă cumva... Dar am păghet vorbit tot. Nu știu cum să răspund dumneavoastră, că să rețiți mai mic. Ce?
să vă spun dumneavoastră sau pot asta mai pe... Cui mă, mie? Da. Ce ai mai nebunit? Vorbește-mă la pertut, ce ești tâmpit, Doamne ferește. Eu am numai 19 ani. Păi și ce Doamne ferește, ce ai mă, tată? Vorbește la pertut. Te golești de YouTube. Ce ai? Doamne ferește. Așteptăm acum, i-am dat adresa. Îi mulțumesc mult, bradere. Te-am liniștit. Deci tu te rezolvăm acum cu gunoiul. După aia, nu știu dacă săptămâna asta pe care vine, că sunt plecat și avem niște treabă, săptămâna cealaltă rezolvăm și cu partea cealaltă. Vedem ce facem. Să te ajutăm și pe alt plan. Să fie bine, da? Bine. Stai că-mi scrie. O să dau și numărul lui să vorbești. Dacă e înainte să mă sune, că e timp ca cum în drum, teoretic, că nu e neapărat pe drum principal, să spun așa. Trebuie să intri pe o stradă alăturnată. Acum îi dau numărul lui. Numărul tău îl dau lui. Bine. Deci fii atent, că i-am dat numărul lui. A zis o oră jumate. Sunt 80 de kilometri. Deci dacă nu-i din Oradea, am înțeles, cred că e din Beiuș. Cine știe de unde dracu vine? Măcar contează că vine. Aia da, aveți dreptate. Bine, du-te și scoate bănuți. Hai, mă ții la curent. Bine. Hai. Îți mai spun pe Instagram sau poți spune și pe chat? Poți să-mi răspunzi pe WhatsApp. Îmi scrii pe WhatsApp. Bine. Hai, te pup. Bine, te pup. Hai, pa, pa. Mersi mult, te pup, pa, pa. Mă auzi? Tu mă auzi? Da. Mă auzi? Nu că au făcut povesti ceva în casă. Stoache, deci stoache de afară. Mă auzi? Da. Bun. Ia să vedem. Hai să băgăm atenție. Aia ar fi spus cu domnul că e posibil să nu intre toche. Așa a zis? Mihai, Da. Uite. Ce fac de acolo? Să ia-ți mașină. Foarte bine, da. Așa, da. Hai că rezolvăm, nu e problemă. Stai că întorc camera. Da, se întoarce. Asta ar fost de la papagali care au murit, care au trăvit ea, practic, sau le arunc numai în față cu ele, dar nu destul de aruncat așa, au băgat în ele prusuri. O să le umplu, o să bage până în sus și cred că intră, dacă le bagă până în sus. Zic, dacă le bagă până în sus, cred că intră. N-am auzit. Zic, dacă le bagă până în sus, cred că intră în mașină. Cred că da, e posibil. Imogen. Nu e. Hai, o să puțin emoții acum, că cred că dacă băgați până sus, ar închepe. Că e posibil dacă băgați până sus? Bagi până sus, dar îți prind. Îl prinde pe aia zic, aia trebuie să bagi în sus. Nu, că alea sunt mai grele, deci de-aia am băgat cu stați mai mari, că dar eu zic așa că-s mai cărți. Acolo stați cum doar hârtii, să spun așa. Și am încercat cât de cât și le punem. Mai pui în sus, că nu poți să-ți dai seama cum ridicat ăla la... Asta da, aveți de toate. Lasă-i, mă, Nil. Mă auzi mai tare acum? Poftim? Mă auzi mai tare acum? Da. Bun. Ți-am aici, fii atent, Imogen. Ce portofel bombastic. Cu Barcelona? Am aici. Cu Barcelona? Da? Cel mai mare fan. Îți dai seama că l-am luat, că l-am luat, masa l-am avut. Cred că ar trebui un târs. Un târs cred că ar trebui. Să mai adunăm un pic. Tony, lopata ai lăsat-o sus? Stai că mă duc pe aia. Mă duc până în casă, până atunci să în casă. O lăsat lopata în casă.
Ca idee, ăsta e blocul Minunie, care oricum se e devastat. E un ăla vechi, așa. Aha, până că e vechi, vai de capul lui să spună să... Aici e intrarea Minunie, care i-am mai bine să văd cât de cât să mai... E cam de muncă aici, băi, Nine. Știu. Dar aici am ce vezi așa ca și cum să zic lucruri bune, deci am mai pus lucruri bune pe pace așa. Hai, măcar nu mai e gunoiul. Cam așa stat. Acolo și alea de am avut eu, de calculator. Stai să iau lopata. Aici e setup-ul ăsta, dar am încercat să-l fac eu. Dar oricum o să mai era dacă vrei și imediat. Acum așa un pic pe fugă. Mamă, cum asta? Hai că am început destul de bine. Până am. Nu, din cămară nu e neapărat să fie tăchi. Deci alea nu neapărat din cămară. Asta mă interesa. Deci asta mă interesa mare parchi, ce era din casă. În cămară, ca și încă nu. Știi ca așa. Ne băgăm de ale vântului, că nu... Tata, fi ferată. Nu știu pe ce să mai băgăm. Opim? Da, nu asta. Dacă... Ba da, ba dăm. Mă duc să aduc. Ce ține un sac, hă? Dar mai am eu în casă, că am cumpărat ieri 3 soluri de alea de 240 de litri. Am aici solul de... Aha, de gunoi de alea mari, da. Dacă mai trebuie sați, am adus. Începem să mai dăm cămară de aici. Alea nu te chip, Pepe. Dar nici nu trebuie neapărat alea. Din casă, aia 2-3 saci de mai rămân ca și cum vorbești cu Vlad. Hai că e bine că am scăpat de gunoiul ăla. Dar n-ai sus. Nu, te nu. Asta a fost cascul principalul, cel mai rău. Ia, hai cu el. Aici. Mai scoateți de acolo. Eu nu merg de acolo. Nu-i mizerii, m-am. Aici, lumași. Da. Mere să luați din depozit până... Du-te și ia din depozit. Hai, bagă-se. Și tu, te bagi eu până. Hai că se eu. Îmi pare rău, Imogen, dar trebuie să nu fi de sac. Păi da. Dacă nu se vede mai bine unghi. Lasă telefonul în buzunar sau alea, dacă. Aia că n-am buzunar, că sunt pantaloni scurți. Mai vină de acolo. Acum. Ai plecat de acolo. Hai, lângă dubă. Vină de acolo, călătorii și bolanii de nu. Adică nu pe lumea chestie. Mai mult se când în cămară. Ia ce cu mătura. Uite-i cu mătura. Comun.
Tony, limbați chestios. Dăm să vorbesc cu ăla să vină să repare. Rod Jorge donated 5 euros. Trebuie să rezolvăm cu mama ta la primărie, bă. Poftim? Cu maică ta trebuie să rezolvăm, băi, Nin. Păi asta da, dar am înțeles că ar fi posibil, nu e neapărat 100% caz de azil. A zis că e caz de azil? Așa au zis momentan domnul doctor de acolo, că e posibil caz de azil. Adică să mai se facă nimic, nici tratamentul. Ia uite, deci, uite cât e până acum. Am văzut cât gunoi, da. Teoretic ar mai fi în cămară, dar în cămară nu contează atât de mult, să zic. În casă vă să fie curat, unde dormi tu acolo și ce zic, nu? Că... Aia, da, asta spun, adică nu era principal cămară. Mai e și acolo gunoi? Da, de asta chiar nu știam de în cămară. Că nu prea am venit la cămară să asta să zic. Dar... Serios! Da, serios. Dar n-am plătit, eu m-am stat imobil. Dar pe mine mă întreb. Astea toate sunt strânse de maică ta, a? Da. Și nu vrea să le arunce nin? Nu vrea să le arunce nin, a? Nu vrea, deci uite, simt că mă arăței. Băi, acuzații de vezi estinierii, să spun așa, i-am adus noi. Deci, tot în casă. Dar în rest e așa, fără sac, doar aruncat, ideea, să spun. Uite unde a ajuns uleiul. Bă, Răzbi, măcar ce aia ar trebui să luați? Care stă de casă? Da, uite, Ce cum mă spune Răzbi? Da, uitați-mă ca acasă cu trag. Ca aia ați că-s principalii, ca și cum mari. Doamne. Mult. Nu înțeleg de ce, nu înțeleg de unde e atâta, dar mult. Maică ta obișnuia să strângă lucruri, a? Da, dar nu înțeleg, adică nu înțeleg unde vegea valoare în așa ceva. Nu era vorba de valoare, e vorba că nu mai era de plinătățile mentale, nu e... Nu poți să înțelegi ceva ce nu ai, știi, că e o boală până la urmă. Care, e nevoie de ajutor specializat, că tu săracul n-ai cum să o spui că avem schizofrenie. Am încercat ca cum să fac să-și ia tratamentul, am mai spus, dar acum spun și ce, deci am încercat cu bunul, i-am spus măcar să gândească la mine că-s copilul ei, ca și cum să vadă că-s copilul ei, să nu ajungă într-o situație de să spun așa. Am încercat ca și cum i-am băgat în cafea și în apă medicamentele, că avea tratament, așa pe bază de medicamente, nu s-a făcut efectul nici în apă și cafea. Și am încercat și așa amenințat să spun, adică am fugit de acasă, ca un fel de semn de alarmă că uite, ăsta a fugit de acasă dacă eu nu iau alea. Dar nici asta nu a interesat-o. Da. Iar așa cu forța, adică să o iau eu, să o prind, să nu știu ce, n-ați cu ea, adică e mama până la urmă, adică n-am cum. Da. Nici dacă era, cum să spun așa, agresivă cu mine, eu nu puteam fi înapoi cu ea, că până la urmă e mama, adică mă durea sufletul să-i fac rău eu. Normal, îți dai seama. Hai că e bine că au venit oamenii ăștia, că au curat o grămadă, e bine. Aproape plină, deci aproape plină. I-am găsit bine, ai văzut? Acum ar mai fi câțiva stați, dar așa ce e, ca și cum m-au ajutat până la urmă de la cazuri sociale din primărie. Înăuntru. Goli, acolo. Și asta că am vorbit cu un domn care e destul de tânăr, de-aia am avut noroc să m-am înțeles cu el, asta m-a spus el ca să mă țin de YouTube și cu astea că e mai tânăr, să știe el potențialul în astea. I-am încercat să explic că nu mă pot baza neapărat în YouTube, că dacă bag ăștia un update rău pe la YouTube, pleacă oamenii și după ca cum m-am dus eu, să spun așa, mor de foame după. Și de asta mi-am dorit cumva și am și școală, ca un fel de alternativă dacă cumva să duci cu YouTube-ul. Ce clasă ești tu? Eu nu mai nicio clasă, că teoretic dacă era nu trebuia să găt, anul ăsta dacă era, dar m-am oprit ca și cum nu am stat la școală la clasa 9, pe la jumătate de an, dar 9. Și câți ani ai tu? Eu 19 în momentul ăsta.
Păi mi se pare că poți să continui, dacă nu trebuie să faci neapărat săralul la 19 ani, n-are treabă. Adică eu vreau sincer, adică chiar îmi doresc să termin și eu școala, că am făcut și subiectul de bac, să spun așa, și nu pot zic că nici cel mai deștept, dar nici prost, adică cât și trec bacul și puchea și eu. Asta numai că ei nu mai m-au lăsat, adică îți spun direct, a fost un scandal aici la mine în comună, părinții aveau un fel de ură cu directorul școlii. Și a fost ca și un scandal mai mult între familii, directorul școlii cu ei, adică nu a fost neapărat între mine și directorul școlii. S-a făcut scandal, directorul ăla m-a dat chemare de aia la școală, la consiliu sau cum, nu știu cum, cu profesorii. După m-a lăsat aici la liceul ăsta neîncheiat la final de an, deși era mai ca și cum eu terminam a noua, să spun așa, dar nu m-a lăsat neîncheiat, adică nu m-a încheiat în ochele. După m-am mutat de fapt părinți la o școală tot în comună, care e dintr-o comună la 10 km maxim. Și după la jumătate de clasă, când am reînceput a noua, nu mai m-a lăsat, cam până iarnă, să spun așa, nu mai m-a lăsat, ca și cum să ieși din casă să mă duc. Ca să spun așa, eu ca dorință, ce-mi doream e să n-ajung ca ei. Că ei ca și cum fix asta au făcut toată viața, să spun așa, cu țersit, cu trăit așa, deci eu asta nu-mi doream, adică îmi doream să fiu opusul lor, să arăt că pot, că am loc de muncă, că am o familie normală, că am casă și de asta, deci asta era cumva dorința mea, să ajung în viață. Și cum era viața ta așa cum ai cât în fiecare zi, având probleme în care ale? Te certa mereu în sau ce făcea? De certat, să spun așa, nu mai puneam la suflet, că am ajuns într-un punct în care am fost atât certat că nu mai mă interesa. Mă rigneau și dacă mă certau, eu nu mai mă interesa deloc. Că de asta ți indiferent, să spun așa, în momentul ăsta, dacă ar fi să iau hate pe YouTube sau ceva. Adică nu mai pun la suflet, că n-are rost până la urmă. De ce să-i, frate, hate? Pun la suflet ca să se. Brother, trebuie să fii conștient că în viață uneori nu poți singur. N-ai cum. Înțeleg, ai nevoie și de ajutor extern. Înțeleg că am nevoie de asta. Am avut rușinea asta, adică, nu știu, eu n-am vrut să cer neapărat asta. Am zis că dacă încerc cât încerc eu, dar în rest mi forchi rușinea, adică sunt o persoană în forchi rușinea, să spun așa. Având în vedere situația prin care ai trecut, maică ta, de când are boala asta? Am înțeles că tu ai avut o soră care a murit? Sau ceva în genul? Da, dar cumva era înainte să mă nasc eu. Deci eu m-am născut din cauza că a murit ea, să spun asta. Ca și cum a vrut până la urmă să aibă un copil cu actualul tată. Că teoretic mama a mai avut o relație și mai are 2 frați. Care i-am vitre, să spun asta, dar nu țin legătura neapărat cu ei. Nu că unul cred că în străinătate întrebat. Poftim? Nu te ajută deloc? Nu. Deci am o soră și un frate, să spun așa, vitregi, unul e în străinătate, nu știu exact țara și unul e tot aici, sora, de fapt, e în România încă. Da, te rog. Inima. E dat bănuții, nu e dat încă, după ce termină? Nu. Okay. Am vrut să dau, că nu vine ei, dar dacă nu mă spun nimic, îi dau acolo la final. Îi dai la final, da. Păi am aici, mai ajut o dată să nu crezi că ceva. Stai mă liniștit, Doamne ferește că am încădere. Nu, dar eu s-am spus o persoană rușinoasă, vreau să arăt tot timpul dovezi, că mi s-o spus de mult. Stai mă liniștit, mă. Și cu dovezi și fără dovezi tot să vorbească urmă, stai liniștit. Și asta că, na. Buniți n-am, străbuniți n-am, chirurghie, se spune așa, n-am. Deci asta că poți când chiar singur. Dă-i pe revolutul lui la Red în descriere, nu la mine, bă, Bulargeac, te rog. Poftim? Nu, am vorbit cu cineva după chat. Ok. Îmi pare rău live dacă să mă înjurător de aici, stai. Tu nu faci live-uri pe YouTube? Ba da, faci, nu? Ba da, dar fac în formatul ăla tip așa TikTok, să fac mai multe vizualizări ca și cum un fel de reach mai mare. Chiar dacă se face mai puțin, adică îți dă monetizarea ca de pe sor, să spun așa.
Nu știu că nu, la alea nu mă pricep. Păi, cum faci acum tu live, dar ai făcut așa ca și cum te-ai uitat pe telefon? Nu-i 16/9, e 9/16. Nu putem da asta. De cheia, să aveți cam. Dacă vrei, mă duc, îi plăchesc și îți mai arăt din casă între timp. Ca să nu stau aici așa degeaba ca și cum. Vezi pe cine plătești? Cred că pe ăla. Cred că domnul Borseta, că ăsta în verighe, cred că e un fel de asistent. Du-te și zi. Și după ți arăt în casă, ca să nu stăm degeaba. Da. Până mai fac eu. Auziți? Uitați aici banii, că mă duc în casă mai mult acolo, voi putea jumăra. Să-mi spuneți dacă vin. Bun? Bun. Sănătate multă, doamne. E bine. Bine. Hai, mă duc în casă și mai arăt. Asta da. Măcar acum doar știu cum trebuie. Asta da, deci să încep așa direct să spun. Deci aici a fost patul ei, care s-a văzut în videoclipul ăla că a fost plin. Am văzut, da. Acum ce mai vezi să spun așa bunițele? Ce-o mai lăsat? Astea-s ca și cum alea, cum am eu parteneriatul, n-am mai primit de-astea chestii de calculator. Acolo am lăsat alea ei, în mare parche. Asta e o minge aici, ca și cum e geamul celălalt. Care n-am știut de el că e spart, dar aparent e spart. Ok. Că am crezut prima dată că e doar ăsta spart, dar aparent sunt ambele. Cumva eu eram bucuros că ăla nu-i spart. Aici era cealaltă grămadă. Doar cu chestia așa pusă una peste alta, în care nu se mai vedea nici soba. Am văzut în clip. Și acum, ca și cum am dezvelit soba, nu știu dacă mai merge în primul rând, dar cred că merge, are de ce să nu meargă. Aici e încă un sac cu haine care au lăsat cât de cât buni, ca și cum fie pentru mine, fie pentru ea. Ăsta în care făceam eu videoclipuri, live-uri. Pune telefonul ăla și stai și... Pune-le jos și stai pe scaun, dracu, nu mai te plimba atât. Stai liniștit. Nu, dar vreau să arăt asta. Deci aici încă n-am rezolvat la apă. Am văzut. Dar tu n-ai apă deloc? Poftim? N-ai apă deloc? Acum nu, că am oprit robinetul de tot, încă să nu mai curgă. Că dacă curge iar ajunge pe jos și iar nu-i bine. Și așa am oprit de tot în casă. Asta e geanta ei, nu știu ce are în ea, dar zis că are mai ceva ca pietrele. Aici zisa bucătării care i-am încercat până acum rapid să facem un pic ca să mai ducem un sac jos. Aici zisa... Deci să înțeleg că de-abia acum, după ce a luat-o pe maică ta, unde a luat-o pe maică ta? E la spital, nu? Da, la spitalul Sasa, adică e ăla de boli. Deci de-abia acum, după ce a luat-o pe maică ta, ți-ai permis ca tu să faci curat acum, acolo. Da. Dacă înainte, am pus un pic telefonul ăsta un pic. Stai liniștit. Vorbește, că nu e problemă. Deci înainte să fac curat, nu știu cum să spun, înainte să nu fie fost atât de rău, să fie gunoaie, să zic cam cât maxim cutia de înaltă. Am încercat să fac curat și atunci au sărit cu cuțitul la mine, că de ce vreau să arunc eu lucrurile ei? Pentru care au munțit, deși erau gunoaie. Și ai explicat asta poliției? Da. Când te-ai dus la poliție și ai explicat astea? Am mai explicat și anul trecut, în aprilie, am mai explicat și până august anul trecut. Și ce a zis poliția? Am mai explicat și acum când a sunat după live în care am făcut live-ul ăla, în care știu că ai reacționat la și spus că n-am făcut cel mai bine, știu că am greșit, că nu trebuia să fac asta la un public minor sau mai ales copii. Eu nu știam, dar am simțit în punctul ăla că... Ascultăm, nu știam situația ta, de-aia am vorbit, eu nu știam ce s-a întâmplat în spate. Gen, nu știam
Aia știu și eu că am greșit, adică chiar nu trebuia. Dacă era situația mai rea, n-ai greșit cu nimic, eu nu știam ce e în spate. Eu credeam că tu ești un youtuber care face YouTube, nu știam că e mai căt așa, că înțelegi, nu aveam de unde să știu, în fine. Lasă alea, că nu... Acolo am greșit. Asta, deci atunci am fost la poliție și am explicat că era agresivă, că este cu mine. Atunci am spus în videoclip că m-am mențit de specialatul că îmi trimit chestii echipați de poliție, m-au spus că se ascultă echipați de poliție, că vine, că face, că nu știu ce. Până la urmă au trimis o ambulanță. Poftim? Și a trimis ambulanța doar? Da, au trimis ambulanța, au venit ambulanța, eu au luat tensiunea sau nu știu cum să spun acolo, eu pus pe mână o chestie de aia, eu umflat-o, eu au luat tensiune, eu întrebat dacă vrea să meargă la spital, au spus că nu. Și mi-a spus, doamna, e că n-are ce face. Aici, de data asta, de tura asta, spun asta, chiar am martori. Acei 4 băieți care au venit după mine, cumva să mă azuche. Deci ei au auzit cu urechile lor că... Cum adică mai cât sare cu cuțitul la tine și îi spun că n-au ce să facă? Cine a spus că nu poate dus. Ambulanța sau cine? Asistenta, când au venit de la ambulanță. Și pe atunci era simurdară casa, i-am spus, oare nu-i... Să-i spun direct. Le-am spus așa în față, nu-i suficient, exemplu, ce vegheți cu ochii, că nu-i normală la cap, adică că nu mai are discernământul ăla ca și cum încât ea să-și dea acord dacă vrea la spital sau nu. S-a spus că n-are ce face, dacă nu vrea, nu vrea. După săptămâna asta, sau nu știu cum să spun, e duminica asta care a trecut acum, a sunat din nou ca și cum o săptămână după ce s-a întâmplat aia cu live-ul. De data asta le-am spus, le-am subliniat de multe ori că vreau și poliție să vină, că e agresivă, că fără poliție nu se poate face nimic. Stai puțin, Au venit poliția, o secundă, să spun toată povestea, ca să înțelegi mai ușor. Au venit poliția, dar înainte să vină poliția pe care am cerut-o la dispecerat, a venit un domn polițist care are un fel de secție, să spun așa, în alt sat mai încolo, care cumva mă cunoștea pe mine, că m-a sunat personal pe număr. A venit aici la bloc, am vorbit cu el, mi-a spus că de ce sună abuziv, că îmi poate da 20 de milioane amendă, adică 2000 de lei, că e sunat abuziv, că ei n-au ce face în cazuri de genul, chit că cumva nu-i poliție să protecție sau nu știu cum era. Adică nu-i, dacă e agresivă, nu e protecția, dacă pe cine sun atunci, la cine sun? Dacă nu-i protecție, nu-i de cazul lor așa ceva. La poliție, pentru că nu, la poliție ca să facă de acolo treaba, nu? Pentru că, băi, mama nu mai este de plină, nu mai are minte și vrea să mă omoare. Îi spune viața și integritatea în pericol și în momentul ăla poliția cu ambulanța trebuie să o ia pe maică ta de acolo și să o ducă într-un loc specializat unde să o bage sub tratament. Aici este ceva extraordinar de grav, adică nu e de jucat. Eu i-am explicat, asta mi-a spus domnul ăla, că sună abuziv, că vândă 2000 de lei amendă. Las că facem altceva, dăm să se vadă pe tot internetul, la toți youtuberii, la toată lumea, pe tot internetul și vedem ce face poliția de la voi de acolo și spitalele de la voi de acolo. Și atunci o să se ia 100% sigur niște acțiuni. Dacă nu se merge pe normalitate și nu vine poliția și face ceva la voi acolo, lasă că nu e problemă, facem noi să facă. Nu mergem așa, dăm la toate televiziunile de România să vadă ce se întâmplă și ala și tot rezolvăm. Nu există să mă atacă mama cu cuțitul, vrea să mă omoare mama și tu spui mie că n-ai ce să-i faci? Păi ce fac? Mă duc să mă omor? Și încă ceva, ca și cum să vadă că vreau să arăt că polițistul ăla chiar a făcut ca un fel de abuz, adică în fața mea. Deci m-am enervat un pic, că el îmi spune că îmi dă 2000 de lei amendă pentru că am sunat abuziv, deși eu i-am spus, i-am explicat. Că după îmi spune că se arăt dovadă măcar pe telefon. Și am spus, dacă arătă de acum 2-3 săptămâni, oare e bine? Nu că nu trebuie recent. Și am spus, adică eu să iau telefonul în mână când bagă cuțitul sau ce vrea. Și am spus după o întrebare, dacă eu editez la filmările alea data și pun că ar fi de astăzi, deși de acum 2 săptămâni, nu că au ei acolo specializat și pot veghea de când îți dachile. Adică îmi dă așa păstănaș în genul, du-te mă tu de aici. Ascultă-mă puțin, ai martori în bloc? Ai martori în bloc? Da, au fost martori, au fost de la Cipi, era un băiat care a venit din Sălaz și toată lumea a văzut cât de flegmos a vorbit cu mine acel polițist. N-am ce spune, am vorbit și eu un pic mai așa, mai nervos, pentru că până la urmă erau nervos, îmi vegheam că mă aruncă în nas. Nu ne trebuie dovezi la poliție, lasă pe poliție, nu trebuie să-i faci rău la poliție, dacă așa e, lasă că vede Dumnezeu. Ideea e că dacă ai gen martor că mama ta e cum e mama ta, pe lângă că îți dai seama că ai actele și toate locurile alea. Sunt și martori. Ce are? Mi-a căzut netul. Doamne, ferește, coie. Ca să ies afară, ca și cum să mă văd cu un prieten să mă urmărea, să lua de prietenul ăla că e nu știu cum, că părinții nu știu cum și după eu mă simțeam prost, că până la urmă eu ies cu el ca după să vină mama să-ți bată joc de el. Adică nu mai îmi vinea să ies afară următoarea zi cu el, că na. Dar mama, ce s-a întâmplat? De când a început să manifeste boala asta? Deci teoretic a fost prima dată în 2020, au ajuns la spitalul ăsta din Ibuin din Oraghia, nu i-au făcut niciun test aia de atunci, ca și cum au crezut că e doar ceva, să spun așa, un fel de moment rău, adică nu că ar avea o boală.
Au mai ajuns după din nou în 2022, când i-au făcut și testul, au văzut că are schizofrenia asta agresivă, i-au făcut și pensie, deci avea pensie deja, că am văzut mai multe persoane ce au spus de pensie, avea pensie, dar banii ai să spun asta nu ajungea la mine, tot la ea, ajungea să-i lua tot proștii, adică îi strica extrem de rapid, adică nu făcea nimic bun de ei. Păi n-are ce să facă, măi, nin, dacă are o boală, nu are cum, dacă nu mai e conștient, adică nu... Și asta, că cumva oamenii au crezut că de ce avea pensie, să spun așa, ea avea bani, ea ca să-și cumpere, dar în majoritatea timpului de mâncare mie nu cumpăra, adică ce aveam și ce nu, își cumpărea aia țigări că ea fuma, și acum pachete de țigări am scos de din, dar cred că se vedea în video, în ăla am zis bucătării, că erau acolo atâția pachete de țigări goale de numai. Și cumpăra prostia, adică nu cumpăra ceva util de bani aia, tot ce credea că e bine cumpăra. Și atunci au făcut asta, pensia, i-au dat tratamentul, domnii i-au dat de acolo doctori, cam până martie-aprilie s-a întâmplat asta în care i-au dat, asta cu tratamentul, să spun așa, iar până la final de an, cam până noiembrie, când tata s-a apucat de băut de alcool, după 20 de ani în care au spus că nu se mai apucă din cauza la fata aia de-am spus, că a murit, ca și cum el atunci când a murit sora mea, aia prima, să spun asta, din prima lor căsnicie, adică între tată cu mama, el a făcut așa un fel de jurământ, că se oprește de alcool, că și atunci ar fi băut. Și cum tata s-a apucat atunci, s-a mai băut din nou, mama, ca un fel de pedeapsă pentru el, a zis că nu mai ia tratamentul. Nu mai lua tratamentul și a ajuns din nou rău. Hai de capul. După ca și cum în 2023 anul trecut, au făcut tata o cangrenă la picior, infecție de aia, nu știu exact cum a făcut cangrena, nu știu sigur, dar au făcut-o. Tot a stat o grămadă de timp, eu tot spuneam, duc la spital, că e poate trata. El nu vrea inițial să meargă la spital, crezând că ăștia din spital o să-i ceară lui mită, că nu știu ce, deși i-am spus, nu o să-ți ceară nimeni mită, că nu e atât de rău, mai ales aici la Uraghea, în care, să știu asta, să vă spun asta, știu că e un spital bun, adică nu e un spital rău, adică e un spital în care să știe oamenii că sunt buni. I-am tot spus, duc la spital, au trecut 3 luni, în care deja au ajuns într-un stadiu extrem de rău, era piciorul, nu vreau să fac scârbă la ceva oameni pe live, dar era ca un zombie, dacă l-aș fi văzut era piciorul negru, era deja copt, era nu știu cum să spun. Atunci, în momentul ăla, ca și cum aș lua la ambulanță, l-am văzut că nu mai are nici spucher, nu mai are nimic, a venit ambulanța și în momentul ăla, tata nu vreau să meargă la spital, ca și cum nu-și dăghea acordul, să spun asta, domnia aia de la poliție, nici atunci au spus că nu are ce face, eu era aproape să plece fără el, m-am pus să plâng în fața lor, că n-am mai putut, să spun așa, au văzut că aia chiar plângeam ca și cum sufeream acolo și l-au luat cumva pe răspunderea lor, adică cumva pe a lor, dacă era să ia amendă, luau ei ca și cum că au vrut ei să facă un bine. Să zic asta. Deci dacă atunci oamenii nu-l duceau, murea aici în pat. Dar așa l-au dus la spital și tot a murit, dar măcar s-a încercat acolo ziua aia. Adică ziua următoare tot mi-a sunat de la morgă și a spus că a murit. Doamne ferește. Nu e o situație... O situație cam nenorocită. N-ai ce să faci. Bă, ideea e că ce vreau să zic eu ție. Lăsând toate astea deoparte, trebuie să nu te mai gândești niciodată să-ți iei viața sau chestii de genul. Nici măcar ultimul lucru nu trebuie să fie asta. Adică nu trebuie să te mai gândești vreodată că tu acum s-a întâmplat cu toată tot ce s-a întâmplat. S-a întâmplat cu mai ce s-a întâmplat. Tu trebuie să ai putere să treci mai departe, să-ți termini studiile și pe lângă asta să mergi și cu YouTube-ul. Că am văzut că ai o grămadă de fani, că de la fanii tăi a pornit toate lucrurile astea. Păi asta m-a simțit singura variantă în care mai puteam cu YouTube-ul, că n-aveam pe nimeni cu care să vorbesc, adică să-mi pot spune durele, să spun asta. Am văzut că doar YouTube ar fi ultima asta, că am vrut cățel. În momentul când faci YouTube, da, când faci live, și oamenii scriu, sunt lângă tine, nu sunt fizic lângă tine, dar oamenii sunt lângă tine. Că și eu, de exemplu, eu nu mă simt sigur, că i-am pe oamenii ăștia pe chat, înțelegi? Dar eu în casă sunt singur, dar n-am cum să fiu singur, că îi simt pe ei aproape. De-aia zic, în momentul când te simți singur, fă frate un live, vorbește cu lumea te va înțelege. Dacă sunt vreo 2-3 idioți din aia care te jignesc sau ceva, le dai hai să rezolvă absolut totul. Dar nu trebuie să stai să spui. Adică eu aveam și problema asta că nu doream neapărat să spun pe YouTube ce se întâmplă și eu vreau ca să fac oamenii fericiți, nu să îi întristez sau ceva. Deci eu asta tot timpul am vrut să fac oamenii să fie fericiți, dacă eu n-am putut să fiu cumva, să fie alții, să nu ajungă în situația mea, să spun asta. Ca să fii fericit, ca să faci lumea să fii fericit, trebuie să fii tu prima dată fericit. Și acum e momentul să te mai gândești la viața ta, să faci lucrurile să fie bine în viața ta și după aia faci lumea să fie fericită.
Poți să faci după aia, nu trebuie să faci neapărat acum pe moment. O să faci după aia, îți reglezi și tu viața, facem și noi pe acolo curățenie, facem să fie bine, să facem toate treburile alea. Uite, început, acum am trimis aia, ți-a venit să la gunoaiele. După aia vorbim cu YouTuber, să faci și casa acolo, să poți să ai și tu apă, să poți să ai și tu un WC, să poți să ai și tu aia și după aia să-ți urmezi, înțelegi? Asta da. Ești un băiat sănătos, ești deștept, ești cu bun simț, ai toate aturile necesare ca să fii un om extraordinar în viața asta. Viața ta de-abia acum începe. Cât ai zis că ai 19 ani? Da. Da, ce n-aș da să am și eu 19 ani iar. Viața ta de-abia acum începe. De acum încolo. Da, prima dată trebuie rezolvată treaba cu maică ta, trebuie să vadă autoritățile. Bă, trebuie să fie dată medicație. Bă, uite, mama a vrut să mă omoare. Eu am vrut să fac curat în casă și mama a vrut să mă omoare. Ce e asta? Dacă n-am fost luat în seamă de nimic, am spus, adică chiar bătaia de joc, pot spune că am fost în fața lor. Că nu-i prima dată, am și încercat, până aprilie le-am dat și mail la primărie, le-am explicat că nu mă pot duce la primărie, că mă urmări mama și ar face scandal. Și nu-mi dorea să facă scandal în primărie, le-am întrebat acolo. Ți-ați pe față pentru curățenie și dacă ar fi undeva să mă pot muta, să zic așa, într-un loc aici, ca și cum că m-am gândit în momentul ăla că măcar să mă mut eu cumva, să fie mie, și dacă neapărat la mama noi ar fi, chiar dacă pentru ea e bine în momentul ăsta, să zic așa, îmi încheia ei, chiar dacă nu-i pentru noi. N-am primit niciun răspuns, dar acum când am fost la primărie trebuie să facem să fie bine și pentru mama ta. Acum dacă nu trebuie să ne gândim doar la bine. Adică vreau să aibă și ea o viață normală, dar mă chem dacă nu rezolvă cu tratamentul să nu ajungă la fel. Doctorii trebuie să înțeleagă și să decidă. Băi, mama ta poate singură, fără un ajutor, să-și trăiască singură. Dacă nu poate, atunci nu trebuie lăsată în libertate, frate, pentru că e un pericol public. Înțelegi ce vreau să spun? Și nu numai că e un pericol pentru altcineva, e un pericol pentru ea ca persoană, ea însăși poate să-și facă rău, înțelegi? Și acum trebuie să decidă medicii, bă, o putem lăsa să stea aici, adică cu medicații să n-aibă ieșiri violente sau ținută la un azil sau un loc specializat psihiatric. Habar n-am cum se numește. Înțelegi? Asta trebuie. Trebuie totul luat cu ușorul. Ca asta, ca să m-am avut în cap să spun așa, nu am văzut multe lume care îmi spunea de ce nu chemuți și, nu știu, las-o acolo, uită, nu știu ce. Eu aveam cumva în inimă să spun așa, dacă eu plecam, un pic. Dacă eu plecam, mă gândeam să nu-și facă rău. Cumva dacă eram lângă ea, mă gândeam că poate nu-și face măcar iar rău. Dar așa dacă aș pleca, mă chemeam să nu-și facă singură rău. Din cauza ca un genul că, na, uită, ce pedepsești pe cei care ai plecat, cum ai lăsat singură. Da, înțeleg. Și ai încercat să vorbești acolo la spital unde mama ta, ce au zis? M-a întrebat domnul la doctor de nu știu ce molecule, dar i-am spus că nu știu, adică am încercat să vorbească cu mine în stilul de ce tratament avea, dar nu am de unde știe. De unde știe. I-am spus numai că știam care e cel mai tare tratament, să spun așa, de parcă 1000 de miligrame, ceva în genul. Da. Și atât am mai spus că o ține pe tratament de urgență, care după nume mă gândesc că ar fi ceva în genul că nu se mai poate face nimic, adică treabă grav, e ceva rău. Unde s-a ajuns. Și eu spus că ar mai ține eu până săptămâna viitoare, minim, să vadă. La ținut la ei înseamnă ca și cum să vadă dacă poate face ceva sau și dacă nu poate face ceva, îi dă drumul. Eu asta nu știu sigur. Dar tu ai vorbit, bă, uite, mama și-a avut atacuri, le-ai spus la medic, domnul medic, uite, mama a avut ieșirile astea. M-a întrebat domnul medic, dacă vorbea singură, dacă vorbea fără sens, dacă avea ticuri ca astea cu mizeria și i-am răspuns la toate. Mi-a spus ca un fel de menționare să nu o lase în curche la țigară dacă cumva să cere să meargă la țigară, că fugie din nou, că a mai fugit de 2 ori din același spital. Prima dată a fugit, să spun așa, nu a fost atât de grav. A doua oară când a fugit, mă sună pe mine de la spitalul ăsta din Ebui să spună că a fugit mama, ca eu să anunț mai departe poliția. De ce nu a anunțat ei de la spital direct poliția? De ce trebuie să sun eu să dau dispărută pe mama? Asta n-am înțeles. Și asta ne-am menționat acum, să nu o lase în curche, să o țină cumva izolată înăuntru până rezolvă cu ea, că după ea ar fugi. Și spun sincer că eu chiar mă chemeam și chiar închidusem fiecare seară, mă baricadez aici, că mă chem să nu vină într-o zi nervos, mai ales că am făcut curat, să mă facă rău pe adevărat, dacă prima dată nu am făcut.
Că eu cred în stare pe este din nou și schepi, să spun asta. Să o lase să schepi. Doamne. Trebuie să spui, domnul medic, i-ai spus toate lucrurile astea acum ce mi-ai spus și mie? Că uite așa, că mă tem, că cu tare. Da. Doamne ajută să înțeleagă. Doamne ajută. Și am asta, mă tot gândesc, oare ce-o vrut să spună? Că mai ține până săptămâna viitoare, adică mai înțearcă până săptămâna viitoare să vadă dacă poate face ceva, după o lasă în libertate, sau o ținem să până săptămâna viitoare, după dacă nu azil sau un loc unde să țină oamenii cu probleme de genul. Că dacă nu-i face nimic și după o lasă în libertate, n-am rezolvat nimic. Am chemat poliția, am făcut tam-tamul ăsta degeaba, ca după să fie la fel, să spun asta. Crede-mă că, uite, tu ai 19 ani, am 32. În momentele astea, tu ești mult mai matur decât mine, pentru că uneori chiar nu știu ce e de făcut în situațiile astea, că nu m-am lovit de situația asta, știi? Și chiar nu știu ce dracu trebuie făcut. Că ori în statul ăsta numit România, unde suntem noi acum, când tu treci prin așa ceva, trebuie să vină niște forțe exterioare, primăria, poliția să te ajute, că nu poți de unul singur tu, care probabil până acum a dat să și stat așa, frate, și probabil atunci când a fost rău de tot, ai zis, bă, hai să fac ceva. De te-ai dus și ai vrut să te omori, care ți-am zis, nu... Sunt punctul ăla, după ce am încercat toți am știut eu, toți am putut eu ca să fie bine și nu mă reușit nimic. Ca și cum am zis că dacă n-am nicio rezolvare, asta e singură. Da, ți-am zis, decât să te duci vreodată, când te mai duci, a venit cu prietenii tăi, colegii de clasă, să nu faci ce ai vrut tu să faci, când mai treci vreodată pe vreo stare din aia, sfatul meu, dă drumul la live, bam și vorbești cu lumea. Sau îmi dai mie un telefon, îi dai lui Cipi, îi dai lui ăla, îi dai... Adică oameni cu care să vorbești ai din momentul ăsta, adică nu te gândi. Nu o să, nu o să fii singur niciodată, frate, că noi nu trebuie să fii singur. Poate să fie 4 dimineața, 5 de dimineața, mă sun, mă trezesc, n-am nicio treabă, băi, Imogen, am nevoie de ajutor. Nu e nicio rușine, frate. Până te pui și tu cu picioarele pe pământ, nu e o rușine să ajungi, că suntem oameni, frate. Dacă noi ajutăm noi între noi ca oameni, na. Dar acum trebuie luate lucrurile cu începutul. Să vedem ce să rezolvăm cu maică-ta, după aia să rezolvăm, bă, investim acolo în garsonieră, o facem să arate cum trebuie, te mutăm în altă parte, într-o altă garsonieră. Adică trebuie să luăm lucrurile exact așa cum sunt, să nu ne grăbim, să vedem prima dată, bă, mama vine acasă, nu vine acasă, că dacă vine acasă maică-ta, eu sfatul meu ar fi să te mutăm acolo, de acolo. Pentru că eu înțeleg că e mama ta și chestii, dar nu poți să trăiești așa cu frica că poate să te omoare maică-ta, înțelegi? Într-o criză. Asta da. Păi, nu poți să trăiești așa, n-ai cum să trăiești așa, nu poți să trăiești toată viața ta cu frică, tu ești un copil acum. Chiar dacă ai 19 ani, bine, copil, nu mai ești copil, că te-a maturizat situația asta. Dar eu o să vorbesc și uite, cu Haimen, o să vorbesc și eu cu stresul, o să vorbesc și eu cu ăla, cu Red, cu toată lumea. Facem niște live-uri, strângem niște bani, te ajutăm, nu e niciun fel de problemă. Mai faci și tu singurel un caritabil la tine pe canal, că o să vină lumea să te ajute și acolo, o să vezi. Adică și bani se strâng, să te mutăm în altă parte, să facem garsoniera aia. Nu e problemă. Adică de acum acolo să nu te gândești că, domne, eu nu sunt genul de om care mă implic o zi și după a doua zi nu mă mai implic. Adică noi de acum acolo mergem pe un drum împreună. Ai văzut, a vorbit și Haimen, a vorbit și Red, a vorbit și Stresul, a vorbit și el, a vorbit și el, a vorbit și el, a vorbit toată lumea. Dar important e acum să înțeleagă medicul. Fă, stai liniștit, frate. Adică trebuie să înțelegi că lucrurile n-au cum să meargă în rău de acum încolo. N-au cum. E imposibil. Doar să înțeleagă medicii că maică ta nu e ok și poate există vreo medicație pe care să o facă să fie mai bine, nu știu, habar n-am. Eu știu că, nu vreau să vorbesc prostii, în momentul când un om e în modul ăla de rău, de bolnav, ai nevoie de cineva care să fie cu tine, un asistent din ăla care trebuie plătit. Statul știu că trebuie să plătească pentru așa ceva. Statul dă niște bani pentru un
Nici nu știu cum se numește, frate. Dar nu știu dacă e asistent, nu știu cum se numește. Ba, asistent, cred că se cheamă. Cred că asistent, care trebuie să stea cu ea, frate, să o ajute, să dau niște bani pentru așa ceva. Acum vedem. E bine că ai făcut curat acolo, calea. Dar acum acolo, nu, ți-am zis, nu are cum să meargă rău. Mai fă live-ul, uite, în seara asta sau când termini cu mine de vorbire, mai stai, că probabil acum te simți singur. Stai, frate, live, vorbești cu oamenii. Da, dar nu prea povați live-uri, nici live-uri, că nu știu ce are calculator de mă conectează. Dacă pun pe căști mâna mă conectează, dacă pun pe microfon mă conectează. Fie era de la cum era aud pe jos, și-am un pachet s-o rezolvat, dar înainte mă conecta cam pe orice punea mâna. Ție era ca și cum izolat, adică nu era rupt sau ceva, că m-am uitat, e izolat, dar tot conectează. Nu conectează să n-ai împământare la priză. Să simte rău. N-ai împământare la priză. Blocul are, teoretic, dar nu ar trebui, dacă are blocul, să aibă și priza mea. Rezolvăm, chemăm un electrician și rezolvă. Aia e ceva repede, să face repede. Da, nu știu ce să zic. Păcat că a trebuit să treci prin lucrurile astea, dar știi cum e. Asta te fac să devii din ce mai puternic. Poate că unii au avut o viață mai ușoară decât o ai tu, dar tu cu siguranță vei fi mult mai matur decât ei, pentru că așa a fost viața. N-a fost dreaptă cu tine și justă, dar pe viitor sunt 100% sigur că o să fie bine. Dar ți-am zis, trebuie să faci cumva să continui studiile alea și măcar 12 clase să ți le faci. Că ți le faci. Că... Nu știu la 19 ani, nu știu la 19 ani dacă poți să te duci la școală, la liceu, sau poți să te duci la Seral. Nu știu dacă știi ce la Seral, dacă ai pe acolo prin zonă. Eu am înțeles, că am mai uitat și eu. Așa am făcut și eu, să știi, am făcut Seral. Pe mine, în momentul ăsta, nu m-a interesat niciuna, nici alta. M-ați duce la ambele, dacă se poate. M-a duce și școală normală, chiar dacă aș fi o vârstă mai mare ca și cum în a noua decât față de restul. Mă gândeam ca și cum că ar fi chestii de-asta de bullying, nu știu, de zigniri, că vezi, doamne, ăsta are așa, dar în același timp își spus mai multe persoane, chiar și Ciprian, că nu văd parcă așa, să văd în ideea că aș fi un coleg de YouTuber cu ei, adică cumva m-ar vedea bine, să spun. N-aș vrea să cred că sunt atât de idioți oamenii, că cunoscând situația ta să-ți mai dea și buri. Dar ar fi idioți pe bune, distruși pe bune, da. S-a întâmplat. Aici, în liceul ăsta, când eram mic, s-a întâmplat. Chiar dacă se știa, în toată comuna. Ce zic cum. E bine că ai trecut peste. Asta e important, că ai trecut peste. Eu nu știu ce să mai zic, nu știu. Zi tu ce vrei, că nu știu ce dracu să mai zic, sincer. Dar mă gândesc, nu știu. Eu am crezut prima dată, de-aia nu am vrut să intru să mă uit la tine, că am zis, băi, tu ești un YouTuber, nu știam. Vrei să zic direct pe față, să o zic direct pe față. Necunoscând situația ta și chestii, am crezut că ești un copil de la adevărat atenție, ai înțeles? După aia mi-am dat seama, că după ce am văzut, zic, stai puțin că am greșit. Că nu știam situația ta de acasă, nu știam absolut nimic despre tine, doar că ai făcut live-urile așa și am crezut eu că așa, dar cunoscând situația, zic, băiatul ăsta, da. Da, mă, ți-am zis, o să fie bine, n-are cum să fie rău. Ori facem acolo, ori facem... Deci în punctul ăsta, atât de rău, ei nu mă audă o să parcă urca. Păi dar nu are ce să mai fie rău, că deja o să ne mobilizăm noi cu comunitățile, cu asta, o să facem să fie, adică o să te ajutăm noi. Tu trebuie decât să fii bine mental și să îți dai pozitivitate că tot o să fie bine, adică atât trebuie să faci tu. Dar restul o să vină de la noi, o să te ajutăm noi cum putem. Să facem acolo, să dăm cu lavabilă, să punem un parchet, să facem băița, să-ți facem ghiuveta acolo, să ai apiță, să-ți facem prizele alea pe casă. Vedem, facem să fie bine acolo. E timp, e vară, încă nu e iarnă, că dacă era iarnă să ne apucăm, faci și pune și noi un calorifer acolo, sau facem o sobă. N-ai țev de calorifer pe acolo pe un bloc? Nu, e comună ce n-are apă de asta caldă pentru calorifere. E pe sobe sau dacă ai ca și cum propriu, să spun, la baie, chestii de aia ne încălzește.
Decât să folosesc soba acolo, mai bine aș folosi un calorifer de la ulei. E un calorifer de la de să încinge uleiul, rămâne cald și după aia nu funcționează în continuu, nu ia curent în continuu, știi? Nu știu cât de sigur e soba aia, sincer. Că soba e sigur, adică de când ești mic, nu, soba de când ești mic tot folosim. Nu fix asta, a fost una mai veche, dar tot asta folosim, că e pe lemne. Deci e pe lemne, nu e pe cărbuni sau ceva. Da. Păi nu-i doar de încălzit, e și de făcut mâncare pe ea, să spun așa. E ca un fel de seara gaz, numai că tot pe lemne. Dar ce mâncai? Cum gătea maică-ta? Unde gătea maică-ta? Ce n-ai? Păi de un an n-am mâncat, să spun nimic, gătit sau ceva. Mâncam și apucam. Ba, e o chestie de aia de salam, felia așa puse, 6-7 kg sau cât e, când era, că nu tot timpul era. Adică de mâncare nu prea am cumpărat. Ce mai luam eu când pucheam să mai merg afară sau ce mai lua aia. Dar în rest, altceva gătit sau ceva nu. Că asta am spus, când am vorbit aici cu prieteni și am fost pe afară, mi-am luat de aici că s-a deschis un fel de catering, mi-au luat o supă. Și mi-a spus că de un an n-am mâncat supă. Nu era supă, vă gândiți, nu știu ce, era... Da, e ca la minut, să spun. Dar la mine nu era neapărat de mâncare, că nu să spun pretențios sau ceva. Cât timp mă săturam și nu muream de foame, pentru mine era bine. E bine, mă, că ești bine, ești băiat mare. Ești băiat mare. La propriu. Păi da. Ești băiat mare. Lasă-mă că o să fie bine. Tu ce te joci? Minecraft astea? Brawl Stars, ce te joci? Brawl Stars. Eu nu prea scot jocuri de astea tip sutere, că cum n-am avut calculator, și calculatorul îi dăm primul bani de YouTube. Înainte făceam pe telefonul ăsta, stai că l-am încărcat. Deci pe Huawei-ul ăsta de 800 de lei am început cu YouTube-ul și am editat, am filmat, am făcut primii 100.000 de abonați pe telefonul ăsta. După că cum am activat monetizarea, ce am făcut din ei, am luat calculatorul, că și spun, am dat pe calculator 4.000 de lei, ceva 3.060 de lei, dar nu mă priceniți acum. Deci ăsta e ca și cum primul calculator. La scaun cu birou am mai făcut cumva cu parteneriat, să spun așa, am tot dat mesaj până am primit un răspuns pozitiv. La monitor l-am cumpărat tot, eu am dat 6.000 de lei și am înțeles că aș fi dat un preț bun pentru ceva 165 de Hz cu minisecundă răspuns. Și cam atât. Restul tot așa, periferici am mai încercat și cu QWERTY, că nu cred că e super dacă spun. QWERTY Kim, eu trimis asta. Doamne ferește, frate, Doamne ferește. Deci, am dat mesaj pe unde am putut, le-am explicat și lor că n-am buget, dar îmi doresc să fac cât un calculator. N-am cerut cele mai scumpe, am cerut cât vor ei, accept orice. Cât era ca și cum să fac primul setup, să spun așa. Ca și cum să spun așa, primii bani de YouTube am investit mai departe, gândindu-mă că poate o să reușesc să fac mai mult înapoi. Mai ales că era și mai ușor decât pe telefon, pe un telefon care mergea vai de capul lui. Și m-am gândit că poate o să fie și mai ușor, dar o să mă joc și mai mult, și pe calitate, și pe jocuri, așa mai mult. Dar încă nu s-o obișnuit, adică l-am aproape de un an, dar încă nu mă pricep nici să trag pe Fortnite, nici pe CS. De CS, dacă intru pe el, mor acolo în 2 secunde. Adică eu teoretic încă cu jocuri de-astea pe telefon, cum pe telefon am crescut. Se rezolvă, mă, stai fără grijă. Crede-mă că se rezolvă. Dacă eu ți-am promis că se rezolvă, eu îți promit ție că se rezolvă, eu îți promit ție că se rezolvă. Crede-mă. Nu știu dacă știi, am mai făcut asta, din prima dată. Da, asta știu că ai mai făcut live-uri și de-astea și ai ajutat o grămadă de persoane. Adică știu că grupa de șoc, să spun asta. Păi și o să vezi că e pe bune. O să simți și tu pe pielea ta, nu mai... Acum acolo, ce vreau de la tine, să încerci să fii cât de fericit poți tu, să fii mai pozitiv cu tine, să nu te mai gândești la moarte, să nu mai te gândești la toate lucrurile astea. Că facem să fie bine, nu e niciun fel de problemă. Face să-ți meargă și calculatorul, face să-ți meargă toate alea. Asta e ultima problemă. Dar ți-am zis, să vedem cu maică-ta acum, că aici mă depășește. Aici e de medici, aici e lucruri. Asta e cea mai mare frică la mine, că încă nu știu ce și cum e cu ea.
Deci tu, cum ai zis, de unde ești? Din Sin... Nu reuit. Sunt Huiuși. Sunt Huiuși? Băi, viețile mele, dacă sunt Huiuși, ok. Da. Dacă sunteți oameni din Sunt Cuiuși, încercați să-l ajutați pe băiatul ăsta. Dacă cunoașteți medici pe acolo, este o situație foarte gravă. Pe oameni pe la primărie, dacă cunoașteți, oameni pe acolo, arătați ce zice băiatul ăsta aici și încercați să-l ajutați, frate. Poate cunoașteți pe acolo, nu știu. Cel mai rău să spun și cum ce... Îmi pare rău că te întrerup, dar nu că mi-a venit în cap. De cel mai rău îmi pare, ai văzut că am arătat coliviile de la... Am avut 3 nimfe și 2 peruși. Cel mai rău îmi pare de ei, să spun așa, că nu le consideram doar păsări, cum ar spune multe lume. Le consideram niște ființe care erau acolo, mă vegheau triste, începeau să cânte frumos. Cumva le vegheau mai mult decât niște animale și le-au otrăvit tot mama, le-au băgat ceva în apă și au murit, să spun așa, la o zi fiecare. Trebuie să, poate, cunoașteți pe domn primar de acolo, rugăm pe domn primar să facă ceva. Cu mama lui să rezolve, că restul rezolvăm noi, nu e niciun fel de problemă, dar să facă ceva, Doamne ferește. Doamne ferește, frate. Eu nu știu ce să zic să mă rămân. Da, aici e de... Tu ești un exemplu pentru oameni, mă, Nine, tu știi? Tu ești tank, ești nebun. Dacă ai trecut prin toate astea și ești în picioare, tu ești tank. Bă, bune, dar ești exemplu de viață pentru mulți. Și inclusiv pentru mine, nu neapărat. Ești inteligent, vorbești și frumos, ești modest și toate alea. Se vede că ești direct exemplu pentru lume. Da, ți-am zis, nu-ți face griji că o să fie bine. Găsim muncitori, facem acolo, dăm cu lavabil, punem parchet, punem geamuri, facem baia, facem tot. Facem nuna acolo, ești nebun, o să vezi. Schimbăm tot. Nu se poate acolo, facem în altă parte, nu e niciun fel de problemă. Deci am pus Revolt în descriere, nu știu dacă zunează băieții, dar cu siguranță zunează. Dacă cumva să dea cineva, vreau să mulțumesc tuturor băieți, că am mai mulțumit și înainte de la Țeți, o dat de la Ciprian, dar acum, în momentul ăsta, dacă să aici cu Chimimogen, nu pot, adică le-am mulțumit în parc la fiecare, am dat mesaj. Dacă da, cumva să dea cineva, vă mulțumesc de acum. Oamenii înțeleg, nu e problemă. Eu i-am îndrumat direct, nu e că nu... Că se ia taxe la mine până Tapstream până la și îți dă ție direct pe Revolut, nu e. Dar prietene ești tu pe acolo, cu care să mai ieși, cu care... Poftim? Zic prieten, cu care să mai ieși și tu, care să mai stai la o vorbă, să mai... Ba da, e aici. E deja, vrei să vezi? Ia. Stai aici cu el și acum, în momentul. Salut, ce faci? Am aflat și să fac curat. Ce faci, mă? Cum te cheamă? Tony. Salut, Tony, ce faci? Da, aici cu zărul meu, nepotul meu sau ce zic eu. Suntem neamuri. Foarte bine. Suntem cum adică zeri sau cum ce suntem. Hai, yes. Nu știu ce suntem. Ce mai contează? Foarte bine, foarte da. bine. Trebuie să rezolvăm cu mama lui. Da. Era rău mama lui, nu? Da, păi era toate rău. Da, dai seama, ridică cusătul la el. Dai seama. Nu dau seama. Urât din partea ei. Sau, nu, și boară, nu? Păi... N-avea ce să facă, dacă e bolnavă Tony, nu cred că vrea să fie așa. Așa e când ești bolnav. Da. Nu. Dar pe nerosul, nu, trebuie și ce e tare, trebuie și margă înainte, nu înapoi. Normal. Și noi, doar și noi suntem doar arătul de el și nu trebuie și mai margă și... Nu, cum ai zis și tu, și margă și ce omori sau ce da. Păi da.
Foarte frumos. Așa e bine, să fiți unul lângă altul, că lucrurile astea vă fac să fiți puternici. Și acum l-am ajutat când l-au temat, nu știu care au băgat mașină pentru el. Apoi mai mult am încărcat eu ca ei, oamenii. Na. Foarte bine. Apoi l-a adus că doar m-a ajutat și pe mine Dumnezeu. Mi-a ajutat Dumnezeu Asta și zic, pe mine. asta zic. L-a adus, încă doar e cum e acum, e mai multe, mai mare baiul la el decât la noi. E suferința mai mare la el, nu? Da, te acum. cred. Bine, băi, Toni, te pupăm. Mai dă-l puțin pe Nini să mai vorbim puțin cu el și vă las. Te pup, Toni. Te pup. Da, băi, Nine. Deci mă ții și pe mine la curent ce se întâmplă cu maică-ta și îmi zici dacă e nevoie de ceva, îmi dai mesaj pe WhatsApp. Imogen, am Dacă nevoie ești mai rapid cu casa, adică ce mai fac între timp, astăzi, mâine, să... De-am arătat. Deci, bă, tu trebuie să fii conștient că să ai unde să dormi, să fie curat unde dormi, prima dată acum, până reușim noi cumva să ne strângem, să vedem, dar ți-a zis prima dată trebuie să aflăm ce face cu maică-ta, că nu putem să, înțelegi? Că putem să facem acum, dacă începem, eu pot să mâine să începem, să facem acolo, să aranjăm, dar... Da, știu, înțeleg, că după poate distruge înapoi și să duce Exact, asta zic. Eu vreau ceva să fie al tău pentru tine prima dată. Vreau și maică-ta să fie bine, dar deocamdată trebuie să te ajutăm și pe tine și pe mama ta. Înțelegi? Hai să nu mai fi supărat și dacă e, sună-mă la orice oră vrei tu. La orice oră. Când vrei tu. E 7 dimineața, 5 dimineața, 10 dimineața mă suni. Am telefonul pe birou aici, mă sun când vrei tu. Ai auzit? Da, dar până la urmă oricât de rău mi-ar fi mie, nu știu, eu... Bă, ascultă-mă. Ascultă-mă. Nu mă las. Ascultă-mă puțin. Consideră-mă prietenul tău de acum încolo. Sunt prietenul tău, ești prietenul meu, de acum încolo suntem prieteni. Prietenii se sună la orice oră. Ai auzit? Dar nu-mi place să deranjez, nici pe prieteni, adică... Nu mă deranjez, dacă e ceva grav, mă sun direct, nu stai să mai... Că mă deranjez pe mine, că nu mă deranjez. Dacă eu ți-am zis că nu mă deranjez, eu ți-am spus, eu ție ți-am zis că nu mă deranjez. Dacă eu ți-am zis ție, dacă zice altcineva, înțelegeam, dar eu ți-am spus. Hai, te pupicesc și vorbim pe mesaje. Mai vorbim și pe Discord, nu e nici fel de problemă. Mersi încă o dată. Hai, te pup, cu mare drag, stai liniștit. Te pup. Și încă bată în continuare la live. Te pup, mersi mult de suflet, te pup. Să fii iubit, Doamne ajută. Doamne ajută. Băga mea și pula în nația mea de om. Doamne, în nația mea de așa viață de om să ai. Băi, Doamne, bă, cât de greu, bă, Doamne. M-am zis la baie că noaptea îmi să plâng cu aia și prost. Mamă, de ce mi-a venit să plâng cu aia, să moară, mă, dacă mai puteam cu aia, am zis că mă duc la baie, că mai puteam cu aia. Bun. E bine că s-a rezolvat cu gunoiul, vedem ulterior. E și Red, e și Haimen, e și Andreas, e și Palas, e și stresul. Dar acum încolo, încercați dacă sunteți acolo de la în comună, cu o hăinuță, cu ceva, cu ce puteți voi să-l ajutați, că cu siguranță se va bucura. O strângere de mână, un mesaj frumos, are, dar credeți-mă că în situația asta orice l-ajută pe omul ăsta, că